Hei Levi, am încercat să trăiesc prezentul, dar cât aș fi vrut nu mi-a ieșit. Eu vreau mult, dar pur și simplu nu mi iese. Eu nu pot trăi în prezent. Am vorbit cu mulți despre acest subiect. A fost una din temele la care timpul zbura și nu observa nimeni asta. Povesteam și dacă era seara ne trezeam dimineața care cam fi timpul să ne culcăm. Zbura timpul deoarece vorbeam despre ceva de care auzi rar. Dar totuși, în lipsa popularității, oamenii erau curioși. Discuția cuprindea ceva care atingea. Ce e prezentul? Cine ești tu? Ce legătură ai cu această clipă? Și de ce ar trebui să trăiești în prezent, că timp ținta ta e să trăiești ceva mai bun decât ce e în prezent? Societatea noastră are în bază un element care definește aproape tot ce există în exteriorul nostru. Acest element e banul. Trăim în era ofertelor unde banii se fac în felul următor. Eu îți ofer ceva, tu în schimb îmi dai bani. Îmi oferi tu ceva, îți dau eu bani. Iar dacă eu vreau să am cât mai mulți bani, trebuie să conving cât mai mulți oameni să-mi dea mie banilor. Deoarece în mediul în care trăim se pune mult accent pe ce ai, toată lumea vrea să aibă mai mult și mai mult. Cum pot eu să am? E simplu, începând să colectez. De la cine? De la voi. Cum pot colecta? Oferind ceva de care oamenii au sau n-au nevoie. Îți ofer ceva, dacă tu mi-accepti oferta, îmi dai bani și facem un schimb. Oamenii au nevoie de bază fără de care nu pot supraviețui. Să mănânce, să bea și să aibă unde să doarmă, mai ales iarna. Pe ce dăm cei mai mulți bani dacă strângem cheltuielile de supraviețuire? Pe facturi, mâncare și chirie. Cum se rezolva asta în trecut? Oamenii, în mare, mâncau ce produceau și stăteau în ce își construiau. Deoarece pentru unii nu era îndeajuns doar să stea, să planteze și să mănânce, au început să facă și alte lucruri. Să construiască, fie fizic, fie mental, idei. Singuri, însă uneori nu erau îndeajuns. Aveau nevoie de ajutor. Veneai la mine, mă întrebai dacă te ajut, iar eu să te ajut îți ceream ceva în schimb. A trecut timpul și am ajuns în ziua de azi. Cum se rezolvă asta în prezent? Te duci la muncă, muncești, primești bani, iar cu banii plătești. Există două tipuri de oameni. Cei care trăiesc activ și cei care trăiesc pasiv. Cei care lucrează și cei pentru care se lucrează. Cei care execută și cei care respectă execuțiile. Ierarhic vorbind, oameni mai puternici, mai bogați și oameni mai săraci. Cum ajung mai bogat decât tine dacă pornim din același punct? Oferind ceva în plus față de ce oferi tu. Ceva ce oamenii consideră mai valoros. Cu cât îți pot oferi mai multe lucruri similare, cu atât mai mulți bani îmi vei da mie. Banii tăi ajung la mine, iar cu cât mai mulți rămân la mine, cu atât devii mai bogat. Ei bine, omenirea s-a tot schimbat. Odată cu aceste schimbări s-au schimbat și nevoile. Cele care au rămas sunt cele de bază. Am început să cumpărăm din ce în ce mai puțin ce avem nevoie și din ce în ce mai mult ce credem că avem nevoie. De ce? Deoarece cineva a pornit o informație. Iar noi, prin acea informație, ne-am convins că merită să o facem. Cine a pornit informația? Cel care, prin acea informație, a vrut să se întâmple această contrareacție. Să plătești mai mult, trebuie să ai mai multe nevoi. Iar cei care îți vor banii, trebuie să te formeze încât să crezi că ai nevoi peste nevoi. Cum te pot convinge să ai nevoi fără care ai putea trăi chiar mai liniștit? Asta e o întrebare cu care putem începe subiectul. Primul răspuns la care ajungem e mediul înconjurător. Comunitatea în care ne-am născut ne-a inițiat în ideile comunității. Am aflat cine suntem noi, cine sunt oamenii, ce e viața, ce e și cum e tot ce ne înconjoară. De unde pornește aproape totul? De la educație și de la reacția noastră față de ea. De unde primim educația, respectiv informații? Din jur, de peste tot. Creștem, stăm cu familia, mergem afară, ne jucăm cu copii, ne uităm la desene și încet prin contura anumite aspecte ale vieții noastre. Învățăm pentru ce să râdem și pentru ce să plângem, ce reprezintă tristețea și ce reprezintă fericirea. Ni se pun niște lentile pe ochi cu care începem să creștem. Ca și copii nu știm că avem, nu știm ce sunt, dar încet deja așa vedem lumea. Creștem și în loc să trăim realitatea noastră văzută prin lentilele noastre. Nu mai vedem esența, ceea ce este cu adevărat, ci vedem ce ne-au învățat și ceea ce credem despre ce este. Am intrat într-o realitate care nu are nicio legătură cu realitatea. Te naști. Locul, comunitatea în care te-ai născut, are un drum construit. Faci parte din comunitate? Bun. Ești invitat să parcurgi 20 de ani începutul acelui drum. Există logică în acest drum? Cu siguranță există și părți logice, benefice. Însă modul lui general în care se ocupă de tine te supune să trăiești din ce în ce mai pasiv. Anume să începi să faci lucruri pe care nu le faci din proprie inițiativă, ci pentru că trebuie. Te trezești pentru că trebuie, mergi la școală pentru că trebuie, ajungi acasă, tocești pentru că trebuie, iar a doua zi începi din nou. Înveți să poți merge la muncă, te trezești pentru că trebuie, muncești pentru că trebuie, bla bla bla.
De ce facem toate astea? Pentru că așa e normal, așa fac toți, e pentru noi. Această rutină a creat ceva superb. Ne-a învățat că nu contează ce am alege noi, ci contează ce trebuie. Iar dacă vom face ce trebuie, vom avea o viață liniștită. Am acceptat și acest accept aparent a adus ceva frumos. Susținere din partea comunității, prieteni, mâncare, casă, familie, loc de muncă și toate celelalte. Am meritat că ați acceptat? Aparent da. La suprafață nimeni nu mai avea nicio problemă. Aparent toți au ieșit în câștig. Iar acești ani de supunere te-au stabilit atât de puternic în sistem, încât deja ai început să-i obligi și pe alții să facă același lucru. Mai ales pe copiii tăi. Repet, ai susținere, prieteni, siguranță, loc de muncă, mâncare, casă, familie. Te opune să ai toate astea? Păi de ce să te opui dacă totul e superb? Sistemul e construit în așa fel încât să nu realizezi ce se întâmplă. Și nu din motivul că n-ai fi capabil, ci pentru că nu ți se pare logic să realizezi așa ceva. Doar ce trăiești în credința că realizarea ar reprezenta un minus pentru tine. Totul e frumos deoarece societatea încă n-a reușit să vadă mai departe de ce e frumos. Pentru un om care e surd și orb, e frumos, e un lux să înceapă să audă. Dar ce se întâmplă când începe să și vadă? Cum există posibilitatea să muncești din greu, să plătești pentru ceva de care cu adevărat nu ai nevoie, iar să realizezi că nu ai nevoie, nu numai că n-ar fi benefic în viziunea ta, ci dimpotrivă. Ăsta e trucul prin care unii au reușit să profite de mulțime. Trebuie să te convingă în așa fel încât ție să ți se pară benefic. Să fie ilogic în viziunea ta să realizezi că nu e. Iar această convingere e ideal să o fac de dinainte ca tu să fii dezvoltat încât să poți percepe conștient aceste lucruri. Să crești îmbibat cu această mentalitate impusă. Printre altele, deoarece așa trăiește comunitatea din care faci parte. Ca să crezi că ai nevoie de ceva de care nu ai nevoie, trebuie să te convingi să crezi că ești cineva care are nevoie. Altfel vei spune nu, iar dacă vei spune nu, eu nu voi putea vinde. Ce voi face? Ipotetic, hai la mine și vindem țigări, sucuri nocive, chipsuri. Nu o să reușești. Am înțeles că nu-i benefic din niciun punct de vedere. Ia-mi această înțelegere, pune-mi alta în loc, important, fă-mă să mă asociez cu ea și ți le voi cumpăra. Hai cu puterea, promovează hainele scumpe, vindem scopurile vieții, simbolurile fericirii precum aparențele exterioare, crește-mă în școală în care toți învață lecțiile tale deoarece tu ești directorul și vei avea șanse mai mari să ți le cumpăr și eu. Am 100 de colegi, ne-ai vândut scopurile vieții, ce înseamnă fericirea, ce înseamnă să fiu tare. După tine, scopul vieții e să fiu tare. Însă lecția spune că eu atunci sunt tare când cei din jur îmi atribuie statutul de om tare. Însă pentru asta trebuie să-ți dau bani ție, să cumpăr. Ce se întâmplă dacă nu trăiesc scopul vieții, fericirea dictată de tine? E simplu, nu prea voi mai avea puncte comune cu colegii, cu cei din jur, deoarece toți trăiesc ce le spui tu. Voi rămâne singur. Toți se uită la meci. Eu pot să plec, dar atunci cel puțin la început voi fi singur. Putem numi asta sfârșitul sau începutul unui drum. Momentan să continuăm ideea. Am două variante. Ori trăiesc cum trăiți voi, ori trăiesc cum prefer eu. Ori fac ce trebuie, ori refuz să fac ce trebuie, însă atunci suport consecințele. Dar cine vrea asta? Practic, dacă eu nu trăiesc la fel, parțial nu voi mai beneficia de ce oferă comunitatea. Eu însă făcând în continuare parte din ea. Următoarea întrebare e, am nevoie cu adevărat de tot ce mi oferă ea? Cât timp te asociezi cu ideologiile, cu credințele comunității, aparent vei avea nevoie. Vei nebuni fără. După ce realizezi că aceste ideologii sunt iluzii, aceste nevoi cad și apare altceva în loc. Cum realizezi că sunt iluzii? E simplu. Ieșind din rolul celui care mai are nevoie de aceste ideologii și privindu-le de afară, detașat. Toate asocierile de care te-ai legat au adus la pachet caracteristicile lor. Caracteristica fundamentală a fiecare asocieri fiind frica. Corpul uman, cel mai popular exemplu. Corpul a apărut și va dispărea. Dacă tu te-ai asociat cu ideea că ești doar corpul, fundamental vei trăi într-o frică adâncă precum voi muri. Frica nu este mereu activă și la suprafață, este în adânc. De ce vine fiecare asociere cu o frică? Deoarece are un început, iar dacă are un început, are și un sfârșit. Dacă eu cred că sunt acel ceva, fie chiar și parțial, odată cu sfârșitul asocierii, cred că va veni și sfârșitul meu. Controlul funcționează bine în frică. Dacă îmi spui să fac ceva, eu nu vreau să fac acel ceva și nu mi-e frică de tine, te refuz. Dacă vii cu 10 inși care țin pistolul către mine, ori mor, ori spun da să nu mor. Populația trăiește în frică, iar azi frica e mai subtilă ca oricând. Deoarece unul din motivele fricii, durerea, violența, încet dar bine se transformă în violență mentală în care nu mai e nevoie de violența directă a altora, fiindcă te omori singur. Dacă preferi să nu urmărești trendurile liceene, nu vei fi bătut, ci vei fi tratat mai prejos de unii decât cei care le urmăresc. Când trăiai la școală, pentru suferința ta personală, era îndeajuns să nu te bage nimeni în seamă? Mai ales persoanele cu care ți-ai fi dorit să stai? S-a ridicat suferința la nivelul unei suferințe de dureri fizice. De ce? Deoarece astfel interpretai tu situația, transformând-o împotriva ta, în suferința ta personală.
Identitatea cu care te-ai asociat n-a primit ceea ce ar fi putut transforma în fericire conform ideilor ei despre fericire. Și astfel a început să sufere. Una din cele mai puternice influențe le-am primit când am fost crescuți, convinși prin exemplele celor din jur să nu trăim ceea ce suntem, ce e viața, ci să trăim ceea ce credem despre noi și ceea ce credem despre viață. Ăsta a fost momentul în care oamenii au alunecat și prin mintea lor au început să acopere prezentul cu ceea ce credeau despre prezent. Astfel, trăind nu ceea ce este, ci ceea ce reflectau ei peste ce este, peste prezent. Momentan, unul din motivele pentru care ai vrea să trăiești prezentul ar fi să primești ceva de la ea. Ceva care să pornească procesul spre fericire conform imaginii tale despre fericire, în care persoana ta să ajungă să fie împlinită. Dar să trăiești prezentul cu gândul că vei primi ceva în plus de la ea, înseamnă din start asocierea cu gândul respectiv și acoperirea prezentului cu speranța care din natură nu este în prezent. Dacă vrei să trăiești prezentul, pun accent pe vrei, stabilirea în a vrea automat acoperă prezentul, deoarece unde vrei să ajungi nu este aici. Dacă ar fi aici, n-ar trebui să vrei să ajungi. Dacă geaca e pe tine, nu mai ai nevoie să o cauți. În postura persoanei, a ceea ce crezi că ești, ai două variante. Poți să vrei, dar atunci nu o să reușești, sau să nu vrei și nici așa nu o să reușești. Ce să facem? Datorită factorilor spuși mai devreme, nu trăiești ceea ce ești, ci trăiești asocierea cu acest cumul de gânduri care cuprinde ceea ce crezi că ești. Astfel, acoperind ceea ce ești cu adevărat. Te întâlnești cu oamenii și tratezi diferit deoarece crezi altceva despre fiecare. Evident, în raport cu plusurile posibile pe care ar putea să ți le ofere. Ieri o fată era săracă, ai tratat-o într-un fel. Azi a câștigat la loto, o tratezi altfel. De ce? Deoarece oferă altceva. Relațiile tale nu sunt sincere. Sinceritatea e acoperită cu masca pe care crezi că ar vrea ea să o vadă să se deschidă și să-i câștigi plăcerea subiectivă. Ulterior, prin deschiderea ei, să primești ce crezi că ai nevoie în drumul tău spre împlinire. În multe cazuri, oamenii n-ar zâmbi, dar zâmbesc pentru că trebuie. De ce? Pentru a primi ceva. Iar în fond, ultima miză care există e să devină fericiți, împliniți. De ce? Deoarece încă nu sunt. Pare că în prezent nu ești fericit. Fericirea e într-o speranță pentru care crezi că trebuie să faci X pași. Țelul fiecăruia om care nu e fericit e să ajungă să fie fericit. Pentru asta face ce face. Deoarece în prezent nu ești fericit, împlinit, pentru tine prezentul conține contrariu. O suferință activă sau mai puțin activă. De ce? Deoarece nu trăiești imaginea pe care ți-ai format-o despre fericire. E simplu. Dacă ești fericit, înseamnă că nu ești nefericit. Iar dacă ești nefericit, înseamnă că nu ești fericit. Ori ești gravidă, ori nu. Ăsta e unul din motivele pentru care unii nu depind de ei înșiși. Deoarece datorită limitelor personale trăiesc nefericiți. Iar fericirea o așteaptă din exterior. Însă cât timp aștepți fericirea din exterior, ea funcționează după sistemul plus și minus, recompensă și pedeapsă. Dacă nu vreau să primesc pedeapsă, trebuie să fac în așa fel încât să primesc recompensă. Dar recompensa de la tine o primesc dacă îți fac ție pe plac. Iar de multe ori ce e pe placul tău, nu e pe placul meu. Așadar, am de ales. Ori renunț la mine, ori renunț la tine. Dar dacă renunț la tine, renunț și la recompensa de care cred că am nevoie să ajung să fiu fericit. Dacă renunț la tine, renunț la fericire. Dacă aleg fericirea, renunț la mine. Renunțând la mine, până ajung la recompensă, trăiesc tot ce e pe placul tău, nu pe al meu. Astfel, acum, tot nefericit sunt. Întrebarea mea e, astfel cum ai putea fi fericit în prezent? Revenim la subiect imediat. Până atunci să continuăm subiectul inițial. De ce acoperi prezentul cu tot felul de gânduri? Deoarece gândurile pentru tine sunt mai interesante decât prezentul, decât plictiseala. Ele oferă ceva mai plăcut pentru persoană. Tocmai de asta le preferă. Dacă prezentul ar însemna o fericire totală, n-ai acoperi-o, ai trăi-o mereu. Dar cum pentru persoană nu reprezintă asta, o acoperi cu gânduri a căror relevanță e să acopere durerea cu o durere aparent mai slabă. Trăind ca persoană, în prezent te plictisești. Iar scopul e să ajungi în punctul în care să nu te plictisești. Doar ce vrei să scapi odată de suferință, de plictiseala asta. Până să ajungi acolo însă, trăiești în minte cu imaginea. Te-ai îndrăgostit de o fată. Nu ești cu ea, dar ai vrea să fii cu ea. Prezentul nu-ți oferă ce vrei încât să poți interpreta fericit prezentul. Așadar suferi, o interpretezi fiind tristă. Nu e cu mine. Nu trăiești prezentul, ci trăiești interpretarea prezentului sub ideea de ce oferă ea persoanei tale în ideea ei despre fericire. Iar această interpretare o acoperă și automat trăiește altceva. Un conflict cu ceea ce deja oricum este. Nu trăiești realitatea, ci trăiești în realitate o irealitate. Te-ai asociat cu o imagine subiectivă, iar subiectivitatea din natură nu poate reprezenta realitatea deoarece este personală.
Nu este mărul, ci e părerea ta despre măr. Căutăm fericirea pentru că suntem nefericiți. Din nefericire căutăm fericirea. Dar astfel, tot ce putem găsi în exterior poate fi doar reflecția nefericirii noastre. Deoarece cât timp interpretăm orice, fie exteriorul, îl interpretăm după ce se află în noi. Așadar, ca persoană, dacă căutăm fericirea, dacă nu, tot în aceeași suferință ajungem. Vrem să trăim prezenți, să ne liniștim, dar liniștea o interpretăm fiind plictisitoare. Tocmai de asta o acoperim, să nu o trăim. Ce paradox, nu? Vrem să trăim prezentul, dar în prezent ne plictisim. Fugim de ea cum putem, deoarece nu conține nimic ce am vrea noi încât să o interpretăm fericită. Așadar, vrem să o trăim sau nu? Avem o bază, persoana, care din natură e subiectivă, deoarece elementele subiective o alcătuiesc. Ceea ce crezi că ești, persoana, în prezent se plictisește. Așadar, acoperă, interpretează prezentul să nu se plictisească, să nu dispară. Deoarece culoarea persoanei reprezintă lentilele prin care vede ea lumea, tot ce se întâmplă este văzut prin acele lentile. Așadar, dacă persoana din natură conține o suferință, o teamă de sfârșit, iar lentilele prin care vede ea lumea sunt însăși persoana, din frică, din nefericire, nu o să vadă niciodată fericirea adevărată. Persoana e construită de tine din mii de gânduri strânse, având un început și un sfârșit, implicit o frică fundamentală. Dacă te-ai asociat cu ea, trăind prin persoană, prin această frică interpretezi tot ce există. Din postura persoanei, în momentul în care rămâi singur, respectiv când trăiești prezentul, liniștea, apare frica. Deoarece frica e elementul fundamental al persoanei, implicit a oricărei asocieri. De asta faci totul să o acoperi. Pentru că dacă nu o acoperi, răsare ce e de desubt. Iar în acel moment persoana dispare. Implicit toate iluziile pe care le-a creat și de care s-a atașat. Creăm tot felul de imagini despre tot. Rădăcinat în ceea ce crezi că ești, oricât vei căuta în exterior, tot nefericit vei fi. Deoarece cât timp interpretezi ceea ce este, totul va fi doar reflecția ta, a fricii tale. Astfel, întrebarea e, dacă nu-ți place ce vezi, ce ar fi de schimbat? Ai un concept despre împlinire, ajungi acolo, nu-ți oferă împlinirea. Alt concept, ajungi și acolo, nici acel lucru nu ți oferă. Cauți libertatea printr-un gând limitat din natură despre libertate. Cum ai putea să o găsești? Repet, cauți libertatea printr-un gând despre libertate, prin imaginea ta despre ea. E nonsens. Produsele minții sunt limitate, deoarece gândurile sunt limitate din natură. Persoana, identitatea, fericirea ta și așa mai departe sunt gânduri despre fericire cu care te asociezi. Nu fericirea, ci gândul tău, ideea, presupunerea ta despre fericire. Cauți fericirea, împlinirea, libertatea prin prisma gândurilor tale. Ele fiind limitate, poate să existe libertate totală în ele? Poate să existe libertate totală între patru pereți? În care colț ai o vei găsi? Iar pornind din tine, trăind, văzând totul prin filtrul unui gând limitat despre tine și despre tot, poți trata totul cu fericire, cu libertate? Poți vedea viața fără care formele n-ar avea viață, în loc de formă care din nou e temporară? Fiind temporară, materială și limitată? Ai putea trăi ceea ce este, prezentul, ceea ce ești cu adevărat, dacă tu trăiești ceea ce crezi despre tine și despre prezent? Ai putea găsi toate astea în gândurile care reprezintă ce crezi tu despre ele? Poți trăi libertatea în părerea ta, în imaginația ta despre libertate. Prin orice asociere cu imaginile pe care le faci despre libertate, doar te limitezi în a trăi libertatea. Poate orice părere despre fericire să reprezinte fericirea cu adevărat. Poate subiectivitatea să reprezinte realitatea. Sau toate aceste concepte, idei, păreri sunt personale și toate astea nu sunt eu, ci sunt doar părerile tale despre mine. Iar după ce îți formezi o părere despre mine, mai poți să fii în contact cu cine sunt cu adevărat dacă tu mai vopsi cu părerea ta. Astfel, din start, în mine, pe mine, văzându-ți părerea ta despre mine și nu pe mine. Cum ai putea să trăiești realitatea dacă tu trăiești părerea și interpretarea ta despre realitate? Cum aș putea să te văd pe tine dacă eu în tine văd părerea mea despre tine? Nu pot, deoarece mereu voi vedea reflexiile mele, personale. Și văzând totul prin acești ochelari limitați, în fundament mereu se va afla frica. Chiar dacă la suprafață totul e simpatic, drăguț și amuzant, astea sunt aparențe. De ce majoritatea relațiilor se termină nefericit? Deoarece atunci apare ce era în fundament. Deși totul părea simpatic, erau doar aparențe. În adânc mereu s-a aflat frica, amenințarea. Ca persoană, dacă nu am ce vreau să am, sufăr și în adânc și la suprafață.
Dacă am ce vreau să am, la suprafață totul e ok, în adânc însă sufăr la fel de tare, acoperit cu un zâmbet fals, de multe ori inconștient. Nu interesant. Astfel poți trăi oare cu adevărat fericit ca persoană? Pot trăi fericirea căutând-o în ideea mea despre fericire? Oricum și de oriunde ai porni, n-ai putea, deoarece mereu trăiești ce crezi despre ea și nu pe ea. Asta e capcana persoanei. Persoana e persoană deoarece transformă totul în sens personal, interpretând, nevăzând realitatea, ci văzând părerea ei despre realitate. În momentul în care realizezi capcana acestei iluzii, iluzia, persoana dispare și rămâne ceea ce ești cu adevărat. Respectiv, când te uiți la mine, rămân ceea ce sunt cu adevărat, fără să mă acoperi. Nu transform nimic, ci lași totul să existe în esența lui. Trăind fără limitări, vei trăi fericirea și nu ceea ce crezi despre ea. Vei vorbi cu un om și nu cu imaginea ta despre acel om în raport cu ce-ți oferă ție în drumul tău înspre iluziile create despre împlinire. Nu vei interpreta nimic, deoarece nu va mai exista dispozitivul care să formeze aceste păreri subiective, aceste interpretări. Nu vor mai exista iluzii, suferință, frică, deoarece nu va mai exista benzină care să le alimenteze. În momentul în care recunoști asta, dispare tot ce exista doar în capul tău. Dispare tot ce era despre ea și nu ea. Rămâi tu, iar ei rămân ei. Nu vor mai exista etichete subiective, ci va exista din nou realitatea. Ce ești, respectiv ceea ce suntem cu adevărat. Doar prin gânduri poți ajunge undeva care nu este aici. Dacă ne întoarcem de la ajunge, fără a ajunge, pare că din start suntem aici. Ne opunem la propriile acțiuni, vrem să nu mai judecăm. Doar prin neplăcerile persoanei obținute prin interpretări putem judeca. Iar prin judecarea judecăților noastre nu ne vom opri din asta. Nu mai vrem suferință, nefericire, plictiseală. Oho, superb! Atunci să renunțăm pentru o clipă la asocierea noastră cu interpretările pe care le-am creat despre situații. Pentru o clipă să renunțăm la toate asocierile noastre. Să lăsăm viața să existe fără noi. Nu există interpretări, poveste subiectivă, persoană, idei despre fericire, nu există asocieri cu nimic. Toate astea sunt simple gânduri. Să permitem pentru clipa asta să nu existe nimic. Nu există nicio asociere, totuși noi existăm în continuare. Interesant, nu? Să existăm cronologic pentru câteva secunde fără noi. Să stăm doar în liniște fără să ne limităm din nou interpretând liniștea cum că ar fi plictisitoare ce s-ar mai zice. Să stăm puțin doar în liniște, fără nicio asociere, fără niciun gând. Există aici, în clipa asta, probleme. Există probleme fără asocieri cu gânduri subiective, fără persoană. Există aici suferință. Poate suferința să existe fără gânduri care să transforme o întâmplare în suferință? Ba mai mult, aș putea exista fără această identitate alcătuită din gânduri prin care vedeam până acum totul, prin care mă plictiseam, judecam, uram și așa mai departe. Cine rămân atunci? Cine rămân fără să mă asociez cu gânduri, fără să interpretez totul, fără să judec tot ce e posibil? Oare tocmai ce căutam? Cu adevărat, eu sunt ce căutam, doar că acest act, interpretarea, persoana, căutarea în sine era un gând limitat. Astfel ajung să trăiesc prezentul chiar fără să vreau, natural, deoarece tocmai prin aceste asocieri și gânduri acopeream prezentul. Nu trăiam prezentul deoarece nu trăiam ceea ce sunt cu adevărat, iar acum trăind ceea ce sunt, trăiesc și prezentul. De asta dispar toate gândurile subiective, deoarece ele existau doar prin persoană. De asta dispar toate caracteristicile persoanei, precum frica, ura, supărarea, tot ce te împiedica. În momentul în care trăiești ceea ce ești, nu există iluzii de genul. Doar în persoană, în ceea ce crezi că ești, există frică, ură, supărare. Odată ce recunoști că persoana în esență este o iluzie, odată cu ea dispare tot ce ținea de ea. În tine nu mai văd nimic subiectiv, deoarece nu te mai văd prin persoană ca persoană. Doar prin gânduri, prin interpretări te vedeam urât, rău, deoarece eram limitat și te vedeam și pe tine astfel. Îmi era frică, iar dacă dispar toate elementele în frunte cu frica, ce rămâne? Ai dormit vreodată fără frică? Ai stat la povești cu prietenii fără să-ți fie teamă de nimic? Ce era acolo când ai trăit fără frică? Ai dormit liniștit? Cu prietenii erai bucuros, natural? Ai putut să fii tu, liber, fără nicio limită, fără nicio frică? Liber de toate gândurile și eforturile precum trebuie să fiu așa? Toate aceste propoziții începând cu trebuie, limitându-te să nu fii tu, ci să fii cum trebuie să fii, dictat de ceva anume.
Stăm față în față, fără frici, fără judecăți. Nu te acopăr. Sunt liber de gânduri, de subiectivitate. Deoarece atunci când suntem împreună, nu trebuie să fii niciun fel. Poți fi și tu liber, natural. Când ești într-un mediu în care nu trebuie să fii niciun fel, deoarece nu există nicio așteptare, te întorci și tu în această libertate, în naturalețea ta, în ce ești de fapt. Poți fi din nou tu, discutând despre orice, făcând ce și cum vrei tu. Erai copil, nu judecai pe nimeni, erai liber. Zâmbeai, te jucai cu toți copiii, indiferent din ce familie proveneau, de ce culoare aveau. Se spune că este cea mai frumoasă parte a vieții. Acolo s-ar întoarce toți, în copilărie. Acum, că ești conștient de toate astea, te poți întoarce într-un mod conștient să fii liber, copil, aruncând de pe tine tot ce s-a pus și tot ce ți-ai pus pe spate să cari fără niciun rost. Crezând în cei care ți-au spus că îți vor fi de folos cândva. Poți trăi din nou cea mai fericită parte a vieții, clipa asta, dispărând toate aparențele precum vârsta, genul, aspectul și ce se mai judecă. Iar libertatea, unicitatea, fericirea de care vorbesc nu o poate lua nimeni, deoarece nu a adus-o și nu depinde de nimeni. Nu e cauzată de ceva. Ea există de dinainte să începi să o vrei să o percepi cu mintea. Doar permite-ți să fii, permite-i să fie, nu o acoperi. Trăiește ce ești, iar tot ce vei face nu va fi făcut din frustrare pentru a ajunge odată fericit, ci va fi făcut din fericire. Nu vei acționa tu ca persoană, ci se va manifesta viața prin tine, ceea ce ești. Oamenii vor sesiza o calitate extraordinară oriunde vei fi, orice vei face, deoarece ceea ce faci, o faci în prezență, cu atenție, fericit, fără să fii deranjat și focusat în paralel la multe alte lumi din capul tău. Nu trebuie să mai vrei să trăiești prezentul, deoarece trăiești ceea ce ești cu adevărat, adică viața, iar viața există doar aici, în prezent. Fericirea, împlinirea, toate sunt aici, unde ar mai trebui să ajungi. Astfel dispar și toate atașamentele. Nu aștepți nimic de la nimeni. Orice se întâmplă nu te poate afecta. Nașterea și moartea vor fi același lucru. Un zâmbet larg, ca toată viața de altfel. Orice ai pierde, în esență n-ai pierde nimic. Esența nu se poate pierde, doar ce aici nu există nimic de pierdut. A spus cineva, nu sunt nimic. Am întors sensul și a ieșit că de fapt că nu sunt nimic, atunci sunt totul. Prezentul nu necesită efort. Efort necesită să nu fii în prezent. Efortul se creează când mă chinui să fac ceva. Pentru o clipă nu te chinui. Și doar stai în liniștea care există în spatele totului. În viața care face totul posibil să existe. Poate vor apărea gânduri. Nu le dă importanță. Lasă-le să vină și să plece. Nu te asocia cu ele. N-au relevanță în prezent. Doar fii. Dacă simți că gândirea e prea rădăcinată în tine și nu poți fi prezent, ține-ți atenția pe clipirea ochilor tăi. Dacă ți este mai simpatic, ascultă-ți respirația. Fii conștient că respiri. În timp ce atenția e la clipit sau la respirație, gândurile nu mai primesc energie. Trăiește în această liniște care e lipsită de orice efort. Șterge toate fișierele cu credințe despre fericire, despre tine, despre viață și vei rămâne cu tot spațiul posibil. Fericirea e prezentă mereu. Dacă nu ești fericit, nu înseamnă că nu este prezentă fericirea, ci înseamnă că tu nu ești prezent. Succes!